Salutare tuturor, eu sunt Tone și bine și la un nou episod. Astăzi ne vom juca Roblox împreună cu Manu și David Mezdei. Servus. Vorbim pe Skype. Dar nu trebuie să zici pe ce vorbim, bă, moa. Și ce-i problemă? Nu are nimic, nu, ziceam și așa. Bă, dar vezi, te vezi dacă cineva la ușă, nu că ok. Na, hai, eu mă fac invizibil că tu țigan. Am intrat încă unul, nu-i bani. Toni, ți-ai luat aia? Da. Hai după el. Nu. Fac bani. Te cred. Și mai faci episoade. Da. Tot Tycoon? Da. Ca pe Bă, ce da. să fac? Dar vezi că, știi, 10 minute poți să filmezi. Știu. Hai la un PvP. Unde ești? PvP. Aici acasă. Trebuie să-l caut pe Pe cine? țiganul ăsta. Pe țiganul? Că tot mă omora cu pistolul. Dar de ce tot mi se oprește, fuge? Nu. Ai făcut bănelică. What the fuck? Hai să te vezi, Nic. Că strălucești. Da, vezi ce se întâmplă dacă A intrat încă unul. Faci cu facecam? Nu faci, nu? Nu. Nu. Nu știu. Ia. Hai să zbor puțin. Ui! Dar cu ce zbor? Ia, cu sabia aia. Nu știu de ce e așa de lent. Lasă-mă pace odată, David! Aproape te-am băgat. Șoaptă. Na. Da? Na. Nimic. Ianda? De ce nu spui nimic la YouTube? Nu știu. Opa, am furat de la David. David a zis că ți-a furat ăsta la David nu-i pe Skype și de-aia nu vă aude. Ar fi trebuit să spui asta, dar... Oh, nu. la un ajută de căldată în bală. Ce-ai problema? Da. Da. Nu știu ce-s așa de lent. Am pupat la sufletel. Câte minute ai deja, Toni? Toni, Da? câte minute ai filmate? Da, să văd. Nu știu. Cum nu știi, bă, că acolo ți arată. Cred că s-a oprit. Oh, cred. Dar nu merge bine. Stai să Bă, nici nu știi dacă filmezi, mă. Aha, ăla. Bă, nu merge. Ce, nu-ți filmează? Nu. Apoi care e problema? Stai un pic, David, că ăsta nu. Putem se oprește. Ce să se oprească? Filmarea? Da.
Jaj, Toni. Na. Na, apoi lasă, salut. Dacă crezi că o să știi filma, atunci bine, dacă nu, salut. Már nem. Szóval, Új, de milyen hideg a kezed. Nem fázicskózz te? Nem? És ki a beszéltél ottan online? Mánoval. Igen? Na jó a laptop, megyen fiam? Biztos? Biztos. Nem fázol te? Nem. Ó, de jó meleg. Júj. Ó, de jó meleg. Nem vagy csipis? Hát vagy semmi, tisztis. Nem. Na mi ez? Ez milyen játék már megint? Az, a Roblox. És mire jó ez? Nem fáj semmi, fiam? Biztos? Biztos. Biztoska? Biztos. Tegnap mi a baj volt, fiam? Tessék? Tegnap mi volt a baj? Miért nem mentél iskolába Szerbáréra? Azt mondta anya, hogy én Ne dadogjál. vele menjek az iskolába. És mi nem mentél a tegnap iskolába? A te iskoládba, fiam? Mert azt mondta Damna, hogy vigyétek haza engemet, mert nem jó vagyok. Igen. Megyen az Xbox, fiam. Te miért veszed fel a telefont, mikor hívlak? Anya nem engedi. Mi? Vegyem fel. Anya nem engedi, vedd fel a izét? Igen. És te miért mondod neki, hogy én akarok apával beszélni? Mondjad szépen. Mondjad. Miért nem mondod olyannak, hogy te akarsz velem beszélni? Nem akarja. Hogy?